Gentlemen, looks like our guest is going to be late. We can wait 5 more minutes. I have a great cognac. Scotch? Vodka. Ce se întâmplă, domnule Elisa? E bine? E bine. Stai jos. Vreau să înțeleg... Stai jos. Nu înțeleg ce se întâmplă. Trebuie să fie o confuzie pe undeva. De ce m-ați arestat? Ai uitat? Sărăcuțul de tine. Citește ziarul. Poți să-ți aduce aminte. Ce ziar, domnule? Mi-au dat cu băta în cap, m-au închis aici, nimeni nu-mi spune de ce. Citește, câine, citește cu voce tare! Hai, mă! În noaptea de vineri spre sâmbătă a avut loc un jaf ca în filme. Un paznic Zi mai departe. a fost ucis. Câteva ore mai târziu, poliția locală a prins deja făptașul. Ai lăsat un copil fără tată, câine ce ești. Eu n-am făcut nimic. Stai liniștit. Două întrebări am pentru tine. 1. Cine-s complicii tăi? Și 2. Unde ai ascuns banii? Eu n-am făcut nimic. Jur. Îmi spui? Auzi? Noi n-avem voie să lovim scursuri ca tine. Că ne tai din salariu. Asta dacă ne prind. Dar ghiși ce? Dacă nu dai la față, nu te prind. Că nu rămân urme. Înțelegi?